26 iunie 2024. Noi trăim sparcetul la sămânța de sparcet. Cumva așa arată câmpul. L-am mai bătut vânt, s-a mai scuturat. Acum până aici eu am trăierat, acum l-am lăsat pe colegul un pic. Trăieram și mă gândeam la o chestie, că eu cred că sămânța de sparcet sau însuși sparceta trebuie, cred eu, tratat și el cu insecticid, adică stropit, pentru că sunt ca așa ramuri care au puține semințe și îmi dau seama că de el și din start când era verde așa era, nu neapărat că acum s-a scuturat mult, deși se mai vede scuturat de la vânt, dar însuși când am venit prin el și m-am uitat am văzut că multe ramuri sunt goale după ce au căzut floare. Mă gândesc poate de la insecticid, dacă este și mai plin. În principiu, eu cred că câteva sute de chile bune voi strânge de aici. Aici am cam poate un hectar și vreo 10-20 și al mult. Mă gândesc că o tonă de sămânță să strâng. Dacă strâng 800 de kilograme o tonă, tot e bun. Acolo lucernă crește, dar am considerat zilele trecute, n-am reușit să filmez. Am bălătat-o noaptea, era rouă, am strâns puține tiucuri, cred că nici 100 de tiucuri la hectar. Cam asta. Combina încă merge, rezistă, am avut probleme cu dânsa, cam în fiecare zi de fapt apare câte ceva, dar sunt probleme care se rezolvă. Cred că cea mai mare problemă ar fi motorul sau alte chestii rulmenți care greu de schimbat. Dar în principiu încă merge. Cam așa am vrut să vă arăt cum decurge la noi procesul de trăierat la sparcetă. Am pornit să toașem restul vegetal. Anul trecut le-am lăsat pe câmp și apoi le-am făcut tiucuri și nu le-am mai luat, nu s-a întrebat la nimeni, nu le trebuie și anul ăsta am decis să luăm, să lăsăm așa. Am decis să fac un mic video să vă arăt cum decurge la noi treburile. Cam așa arată sămânța. Sunt ramuri încărcate, sunt ramuri mai puțin încărcate, dar încet, încet se adună. E trebuie mai înainte un pic de trăierat, plus la asta trebuie trăierat, eu cred că dimineața pe la orele 4-5 când el e moale, dar din motiv că el e departe de sat și eu eram cu trăieratul aici aproape la un prieten la Mazăre, am decis să vin acum, pentru că consumul e mare la motorină, la combină și nu se merită ca să mă duc și să vin mâine mai multă motorină cheltuiam pe drum decât sămânța care se mai scutură. După cum am zis, mult se mai vede, s-a mai scuturat de la vânt, alta se mai scutură acum de la ședer, dar nu în proporții mari. Adică aici se vede unul aici. Cam așa e. Azi filmez acum și când să torn în remorc să vedem cât asta ceva. Cred că să mai pun. Să mă gândesc care câmpuri. De obicei eu tot timpul câmpurile slabe. Aici e un câmp slab. Cineva ne-a scris pe TikTok că trebuie de sămănat câmpuri. Adică cumva el iubește câmpurile fertile. E greșit. La mine și câmpul are bonitatea 48. Adică e un câmp care e în pantă. Acolo e lut. Cumva aici e un pic mai bunișor, dar și acolo e în pantă, E tare slab. Și totuși el dă. Adică cumva dacă să alegi la sămânță sau la tiucuri, se merită de pus în comparație cu alte culturi. Cumva să reușești să strângi la timp, să ai combina ta, să minimalizezi pierderile, strângi chiar și 500 de kilograme, 700 de kilograme, 600 de kilograme de sămânță la hectar. Oricum am citit pe internet mai mult de 800 de kilograme până la o tonă și al mult poți iei de sămânță la hectar. Mai mult nu poți. Și cumva să ai
combina ta m-am gândit că vine cu aici combina. Să ai combina ta și strângi la timp, să meri totuși de pus sparcet pentru sămânță, chiar și pentru ciucuri. O să vedem și de altă an cum să arate. Cred că dacă ați fi bine, mă gândesc să spun. Poate și vreo 5 hectare, dar o să mai vedem. Încă e mult până atunci. Haideți să ieșim la drum, că merg contra bieților. Cam asta am vrut să vă spun. Cam asta am vrut să vă arăt. Am mai filmat diferite secvențe, dar nu știu. Nu sunt prea reușite. Lucerna crește. Un tiuc de s-a pătrat la mându cu 70 de lei de lucernă curată și 50 de lei cu buruian. Și asta cu buruian s-a întrebat mai bine ca lucernă curată. Dacă mai iau o coasă, cred că să vin și să la toamnă să o pregătesc pentru var, pentru grâu, var pentru porumb de alt an. Porumb la 50 cm de rânduri semănat. E frumos și ideas. Haideți să așteptăm să vie combina, să vedem cum merg treburile. Mai am norocul de colegul, că el e cumva universal și pe combină poate să meargă și pe tractor și să are și să cultiveze și să samene. Și asta e un plus, pentru că de multe ori mă mai schimbă pe mine când eu obosesc. Cam așa e. Acum își vedem când o să turnăm în remorcă cât o să ne iasă. Chiar mi-e interesant și mie. Frumos priveliște. Câteva minute am 3 rate. Mi-e interesant și mie oare cât sămânță va ieși. În principiu aici noi spunem hoșcană. Biețele astea a să rămâi așa până de alt an, ele nu influențează cu nimic și de alt an a să pornească alți parceli. Care are mazăre și Andrei Radu are 5-7 stați. Hai să oprim așa. Bunkerul plin. Ia stai leac. Ai pus ghine acolo? E plin.
plin, dar ies. Eu nu m-am așteptat la așa de mult semănți. Lasă-l mai încet. Lasă-l mai încet. Dă mai încet să bată vântul. Nu contează. Bă, te duci cu tractorul. Eu am făcut ăsta, am măsurat, cred, dacă e sămânță, de ăla a rămas fază în traiul. Știu, știu. Eu am măsurat. Nu are și bun, dar București de ăsta. Da. Sămânță. Ea și calitativ, de la pentru că nu fost rar. Dar asta o pus cu o ploaie la scăl. Ce-am buscat de o parte de la. El e ușor, dar să nu. Hai cu pistoana. Ha? Hai cu pistoana. Nu știu. Da? E ușor, e ușor la apă. Eu știu că e ușor. Eu cred că vă toană. Eu cred că vă toană. Volumul e mare. Vania merge. Da. Da. Să sănătate. Nu mă supăr. Nu mă supăr. Da, anul ăsta față de anul trecut mai mult. Anul trecut de pe un hectar am strâns o 700 de kg. Aici e mai mult. Și chiar dacă iese țână verde, bețșoare verde, astea n-ai cum să le selectezi combina. Al înșiri un pic și se usucă și atunci nu mai are nicio treabă. Dar se vede că sămânța e plină. Adică chiar dacă s-a mai scuturat, asta plină văd că iese, e rămasă. E bun. Îmi place ce văd. Mă duc, mai am un hectar și tot, un hectar 20-30, de acolo e mai slab. Cam așa o decurs la noi, creieratul la sparcet. Da, o toană aici iese. Încă даже peste poate ceva.
Все, gata, dai bani. Lasă-l, dai pași, tot la sparcer ne ducem.